la director acum, că nu, la tine nu mai. Gata. Cu tine am terminat, capitolul e încheiat cu tine. M-ați spus voi toți director ce ați vrut, dar mi-am spus și punctul meu de vedere. Să vedem care pe care. Și eu n-am ce să pierd. Mulțumesc lui bunul Dumnezeu că am ajuns până la ani ăștia, că am un copil bolnav, asta este de la, e cu totul altceva și e mult mai educat și mult mai bine crescut și mult decât alții care se cred sănătoși și aș fi mâncat carne de ei de copii ăștia dacă ieșeau așa. E mâncat de mine. Stai așa, stai, ca să mi-o dau. Vedeți că vin cu Lili, că am vorbit cu domnul director să facem curat în mansardă și după care jos.